Bună! Bună, nu știu de ce, dar aveam impresia că trebuie să te salut. Parcă e mai aglomerat ca niciodată. Dar ciudat, parcă totul a devenit brusc mai liniștit. Tu ai desenat asta? Da, marea arată diferit în fiecare zi. Azi parcă e mai vie. Așa e și cu muzica. Nu cânți niciodată aceeași piesă la fel. Atunci înseamnă că vorbim aceeași limbă. Ai observat că nu mai auzim nimic din jur? Da, parcă festivalul a dispărut. Elena, trebuie să plec din oraș. Când? Mâine. Atunci noaptea asta contează mai mult decât credeam. E promisiunea mea că nu dispar. Atunci n-am voie să te uit. Ai spus că te vei întoarce și ciudat e că încă te cred. Andrei? Încă mai cânt seara? Am căutat cerul ăsta în fiecare loc unde am fost. A- Ești supărată pe mine, știu. Puțin. A trecut prea mult timp, dar sunt aici acum. Crezi că unele întâlniri sunt întâmplătoare? Nu. Cred că unele doar așteaptă momentul potrivit. Atunci să nu-l mai lăsăm să treacă. Niciodată.